Frumoși mei lei, bine ați venit, dragilor! Astăzi facem etalarea pentru luna noiembrie, etalare generală valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în leu. Știu că am întârziat, am avut și eu de rezolvat multe probleme pe la mine pe acasă și m-am mai apucat și de o lucrare stomatologică, să zicem așa, da? Că sună urât să zici m-am apucat să-mi fac dinții. Însă, da, revin cu etalările. Nu vom mai face crucea celtică, vom scoate un singur card pentru a vedea energia generală a lunii noiembrie pentru voi și apoi vom scoate clarificări și din acest set de oracol vom scoate provocarea și surpriza lunii. Hai să vedem, începem. Pentru lei, care este energia lunii noiembrie? Să vedem. Energia lunii noiembrie pentru leu. Nu vrea să iasă. Rezistă. Nu vrea. Nu vreți să știți care este treaba în luna noiembrie? În sfârșit, tu poți, dragă leu, ți se spune că tu poți. Acum, aici avem imaginea unei persoane care pare că zboară, e în aer, e cumva eliberată de ceva. Poate unii dintre voi aveți nevoie să vă eliberați de ceva și considerați că nu puteți, Doamne, nu pot să scap de X lucru, da? X gând, X sentiment, habar n-am. Însă ți se spune tu poți, centrează-te. În luna noiembrie este despre a te centra. Tu poți, bagă-ți în cap cuvântul ăsta. Tu poți. La capătul cărților avem responsabilitate. Asumați acel lucru. De ce crezi că nu poți? Nu te responsabilizezi pentru a putea? Sau care-i treaba aici? Ia zi. Hai să vedem. Hai să vedem la ce se referă. Tu poți. Ce poți tu? Avem pajul de spade. Vom scoate 6 cărți de clarificare. Sau, mă rog, să ne dea indice cât mai multe. 9 de monede. 2 de monede. Paj de bâte. Cavaler de spade. Și regină de bâte. As de spade, asul adevărului a rămas la capătul cărților. Dragii mei, pentru unii dintre voi, situația asta de care tu trebuie să te eliberezi și de care tu crezi că nu poți să scapi, da? Are legătură în primul și în primul rând cu a te responsabiliza. Cât ești tu de realist sau cât ești tu de, hai să spunem așa, cât de mult accepti ideea că responsabilitatea e a ta, indiferent cât de mult încerci să spui că nu pot să fac un lucru. Nimeni nu poate să facă ceva pentru tine sau în locul tău, da? Deci aici vorba despre mi-asum responsabilitatea pentru că spun că nu pot. De ce spun că nu pot? Aici intervine o altă, hai să spunem, interpretare interesantă, pentru că de ce tu crezi că nu poți? Pentru că, în primul rând, ai dubii în legătură cu tine, în legătură cu mie ne spun că nu vrei să accepti faptul că poate ai de învățat o lecție din ce, nu știu ce s-a întâmplat în viața ta, tu știi, da? Fiecare cu povestea lui, însă mesajele sunt astea. Ce s-a întâmplat în viața ta care te-a dus în stadiul ăsta, da? În care tu să zici nu pot să ies de aici, nu pot să mă eliberez, nu pot să gândesc altfel, nu pot. Și care la rândul ei acest nu pot te duce la lipsa responsabilității sau a asumării în legătură cu acel lucru care s-a întâmplat în viața ta.
Ești nesigur pe tine? Nu vrei să accepti ideea că tu nu ai cum să ai slăbiciuni? Te agăți de cuvântul nu pot doar pentru că responsabilitatea va cădea pe tine și nu vrei să-ți asumi această responsabilitate? Hai să dăm un exemplu. Cel mai simplu exemplu este, Doamne, am de ales. Am de ales, nu știu, să am grijă de mine, am de ales să învăț, am de ales să, habar n-am, zic din combinația asta. Cea mai simplă chestie este, am de ales între dacă să continui relația sau nu. Am de ales dacă să stau la locul ăsta de muncă sau nu. Da? Dacă eu mă aleg pe mine, e clar că vor exista consecințe. E clar că eu trebuie să-mi asum acea decizie. Dacă tu zici că nu poți să ieși din relația asta, nu poți să renunți la jobul ăsta, nu poți să XXX sau puncte, este pentru că tu nu vrei să-ți asumi responsabilitatea acestei decizii pe care vrei să o iei sau care ți-ar plăcea să o iei, dar nu o iei. De ce se întâmplă lucrurile astea? Poate fi din cauza mândriei, poate fi din cauza, nu știu, să nu te vadă lumea mai slab decât ești. Poate să fie acea mască pe care ne-o punem pe față în care să nu vadă absolut nimeni vulnerabilitatea. Da? Exact ceea ce am spus. Aici e un mare adevăr pe care tu ori nu vrei să-l accepti despre tine, ori nu vrei să-ți asumi să se rezolve ceva în viața ta, te ascunzi cumva după deget. Doar pentru că imaginea pe care tu o ai este o imagine construită, hai să spunem așa, care atrage privirile unor persoane, ești un soi de inspirație pentru alții, însă dacă tu ai acționa, ceilalți e posibil să te vadă ca și cum te-ai dat în stambă că ești tu cel mai tare din parcare, dar de fapt tu ești extrem de vulnerabil și e doar gura de tine și tu nu vrei să știe, să vadă nimeni, nu vrei să-ți asumi această decizie doar pentru că nu vrei să fii tu cel care să dea piept, îmi vine să spun, cu părerea celorlalți. Da? Pentru că tu ai lăsat aici o imagine despre tine. Și dacă tu ai renunțat la jobul respectiv sau ai renunțat la persoana respectivă, pentru tine ar fi o decădere și tu nu vrei să cazi în această latură. Da, nu pot să spun mai mult de atât, îmi pare rău să văd lucrul ăsta. În luna noiembrie, leul este îndemnat să găsească maniera în care să rămână cu capul sus, indiferent ce alegere are de făcut. Îi se spune că poate, da? Cărțile îți spun, tu poți, leule, însă va trebui să-ți asumi, indiferent că imaginea ta poate fi pătată, indiferent că vei intra, poate, de ce nu, într-un război cu alte persoane în legătură cu această imagine sau cu natura ta de a fi, chiar dacă alții ar încerca să te atace sau să te denigreze într-un fel sau altul, tu va trebui să știi să rămâi la aceeași înălțime cu care te-ai prezentat până acum. Va trebui să rămâi cu capul sus, chiar dacă ai întârziat să iei o decizie, chiar dacă nu ți-ai asumat ceva în viața ta. Nu pot să spun mai mult de atât. Este o eliberare, este ca și cum tu te vei simți curat după aia, te vei simți, da, golit de toate acele, nu știu, falsități sau măști sau orice alt lucru de care tu probabil nu că te agăți, da? E sentimentul ăla de imagine, da? Acum nu pot să spun altceva, dragii mei, pentru voi. Trecem la provocare. Hai să vedem. Cum că asta n-a fost ca o provocare pentru unii dintre voi. Hai să vedem. Provocarea lunii noiembrie pentru lei.
Împletește-ți coroana care o meriți. Când vorbim despre merituozitate, da? Dacă eu mi-am construit o imagine despre mine impecabilă în care nu permit nimănui să mă caracterizeze ca și cum aș fi mai puțin decât eu m-am prezentat, aici provocarea este ok. Împletește-ți coroana de rege și regină sau regină pe care tu singură ți-ai mă rog, aici zice pe care o meriți. Când ținem foarte mult cont, leul este singura zodie, îmi pare rău pentru voi, dragii mei, da, nu toți leii sunt la fel, sunt și lei care au muncit cu ei, însă energia leului este energia solară, este guvernat de soare, care ne arată faptul că leul are nevoie da, e considerat regele și regina zodiacului, sunt regii, are nevoie de a fi văzut într-un anume fel în care el crede că merită. Aici există sentimentul de merituozitate, bineînțeles, însă când e vorba de luat decizii și tu zici, eu nu pot să mă eliberez de asta, eu nu pot să iau decizia asta, nu vreau să-mi asum responsabilitatea căderii mele în disgrație sau nu știu cum, dacă se spune corect așa în românește. Eu vreau să rămân impecabilă, imaginea mea vreau să rămână impecabilă. Aici vine această provocare și îmi spune, împletește-ți coroana pe care o meriți, nu aia pe care tu vrei să o expui de impecabilitate. Nu există o persoană impecabilă pe planeta asta. Toți avem căcaturile noastre, toți avem și defecte și calități. Dacă nu ne recunoaștem decât calitățile, avem o mare problemă și trebuie să o rezolvăm. Hai să vedem cu ce vine acest mesaj, această provocare. Poate că, atenție, aici avem mesajul spinilor, da? Atenție la înțepături. În această lună probabil că vei fi provocat cu înțepături, ca să te vor înțepa probabil ceilalți, ca să îți arate că ții la o imagine care nu ți este de folos. Cel puțin nu în legătură cu problema cu care tu te confrunți și problema pe care în care tu trebuie să faci o alegere sau să iei o decizie. Hai să vedem. Na, că s-a dus pe jos. Uite ce avem aici. 2 de spade. Nu vreau să văd, nu vreau să aud, nu vreau să vorbesc, nu vreau să simt și moartea. Wow, da. Acum, dragii mei, probabil că veți fi provocați în luna noiembrie cu multe înțepături pe care voi veți încerca să le evitați, voi veți încerca să vă faceți că nu le vedeți, voi veți încerca să le ascundeți sub preș. Moartea este cartea transformării, moartea este cartea eliberării, moartea este cartea renașterii. Atâta timp cât eu mă închid în totalitate și nu accept nicio împunsătură din exterior, nimic nu se va schimba și se va transforma nici în mine, nici în jurul meu sau în viața mea. Ești provocat să faci transformări? Da. În ce? În a accepta ce tip de coroană meriți. Ești un rege, ești o regină, însă când e vorba despre irresponsabilitate sau neasumare, ce fel de rege și regină pretinzi că vrei să fii? Sau pretinzi să fii considerat rege și regină? Da. Hai să vedem surpriza. Avem 2 cărți. Întoarce-te la tine este primul mesaj. Întoarce-te la tine. Cine ești tu, de fapt? Nu masca asta pe care tu vrei să o arăți la suprafață. Cine ești tu? Și aici avem aceeași imagine cu eliberarea,
Uite, aceeași poziție, dacă le punem față în față, mâinile sus, către cer, aceste două imagini sunt identice. Acest mesaj spune următorul lucru: nu ai avut nevoie niciodată de aripi ca să zbori. Nu ai nevoie de nimic ca să te eliberezi, decât de tine. Atât. Întoarce-te la tine și dă-ți voie să te eliberezi, dă-ți voie să-ți asumi, dă-ți voie să recunoști ceea ce ești, însă dă-ți voie să fii tu însuți, nu măștile pe care încerci să le pui pe fața ta. Hai să vedem. 4 de monede și 7 de bâte. Ai foarte multe limitări. Limitări, credințe pe care le păstrezi, le ții. Ia uite cât sunt de strâns, ținute la piept. Ții foarte mult la anumite credințe înrădăcinate și la foarte multe, cum spun, fixismul ăsta care există în leu, pentru că și leul este un semn de foc fix. Ții foarte mult la aceste și nu-ți dai seama că te limitează. Da? Nu-ți dai seama că nu-ți dă voie să... Nu-ți dai seama că te frânează din a fi în contact real cu esența ta. Nu-ți dai seama că nu se vede nicio evoluție sau se văd foarte puține evoluție în viața ta. Acum depinde, pe viața fiecăruia depinde unde avem problema asta cu irresponsabilitatea, că e din punct de vedere financiar, că e pe plan emoțional, nu contează, fiecare știe care e povestea lui. Aici e vorba despre asta. Surpriza este că, probabil, vor veni mesaje către tine, mesaje care să-ți arate că nu ești deloc în contact cu tine și mesaje care să-ți arate că nu ai nevoie decât de tine ca să te eliberezi. Da? Mesaje care vor să-ți arate că nu, atâta timp cât vei ține cu dinții de o anume situație și vei spune nu pot. 7 de bâte este cartea lui nu pot, în condițiile în care eu stau aici degeaba, cumva, stă cu fundul pe cufărul ăsta, persoana asta ține 4 monede în mână, ca și cum îmi aparține, ăsta e locul meu, asta e zona mea de confort și îl iau pe nu în brațe, da? Pentru că nu vreau să renunț la ceea ce am, nu vreau să renunț, da? Nu sunt ok, însă nu vreau să renunț, dar nu recunosc că nu vreau, pentru că nu vreau să-mi asum responsabilitatea. Doar spun că nu pot să renunț la, nu știu, la casă, la job, la ideile mele, la, nu știu, la imaginea pe care m-am construit-o. Nu pot să renunț la puncte. Voi știți la ce nu vreți să renunțați. Însă aici, surpriza este că toate mesajele care vor veni către tine în luna noiembrie au legătură cu asta. Cu a te face să vezi că de fapt ceea ce tu zici că nu pot, sau orice scuză pe care tu ți-o pui are legătură doar cu neasumarea și cu imaginea la care ții. Nu pot să spun altceva, îmi pare rău, dragii mei. Na. Aștept înjurăturile de rigoare, nu mai am altceva pentru voi. Ne vedem data viitoare. Vă pup! Ciao!